București povestit cu Adelina Tocitu. Bine te-am găsit într-un nou episod București povestit, un episod în care descoperim un alt loc din capitală, din marele oraș. Și de această dată îți propun să mergem într-unul dintre cele mai exclusiviste cartiere din București în prezent. Este vorba despre cartierul Primăverii, acolo unde se află reședința soților Nicolae Ceaușescu, reședința familiei Ceaușescu, Palatul Primăverii sau Casa Ceaușescu. Mă însoțește și ne prezintă această casă în care regăsim o parte din istoria noastră a tuturor, ghidul Roxana Iliescu. Este o reședință în care înainte de 1989 nu aveai acces, nu știai cum arată. Este o reședință care înainte de 1989 reprezenta, hai să-i spunem, nucleul cartierului Primăverii, un cartier care s-a dezvoltat foarte mult după cel de-al doilea război mondial. Inițial acolo au fost construite case tip pentru funcționarii care lucrau la fabrica de gaze și electricitate din București, mai apoi dezvoltându-se și devenind un cartier în care aveau acces și în care locuiau numai oamenii care erau la conducerea partidului. Așadar, astăzi descoperim casa în care a locuit familia Ceaușescu. Așadar, Roxana, în momentul în care intrăm în casa Ceaușescu, care este primul loc pe care îl văd vizitatorii? Primul loc pe care îl văd vizitatorii este biroul de lucru al lui Nicolae Ceaușescu. Este un birou foarte impresionant, decorat cu lambriuri din lemn de nuc. De obicei, vizitatorii sunt foarte șocați în momentul în care intră. Este o cameră de impact și e bine că este fix la începutul turului. Este un birou foarte frumos, deși nu-l folosea foarte frecvent, din păcate. Ce să vă zic, nici nu vreau să descopăr foarte multe, ca să vă las să descoperiți și momentul în care veniți acolo. În birou veți vedea și câteva cadouri, avem în casă o parte din cadourile pe care Nicolae Ceaușescu le primea de la diversi lideri ai lumii. În birou avem cadouri de la regina Elisabeta a II-a a Marii Britanii, de asemenea de la Mobutu Sese Seko, liderul Zairului. De acolo din birou se trece apoi într-un salon, un fel de salon de așteptare al biroului, unde veți vedea că Nicolae Ceaușescu era foarte pasionat de șah și acolo puteți vedea una dintre măsuțele de șah pe care le folosea. Iar apoi se trece în holul principal. Și acesta este destul de impresionant, cum veți putea observa. De acolo se poate vedea unul dintre apartamentele copiilor. Copiii aveau fiecare dintre ei câte un apartament în casă. Fiecare avea un salon, avea un dormitor, o baie și un dressing. Aș vrea să spun că singurul dormitor care este la parter pe lângă biroul și salonul acela de așteptare despre care vorbeai tu, singurul dormitor este cel al lui Valentin Ceaușescu și apropo de, elementele pe care le pot regăsi cei care își doresc să cunoască o parte din istoria României dintr-o anumită perspectivă vizitând această casă, aș vrea să spun că casa este păstrată în mare parte, într-o proporție destul de mare, așa cum au lăsat-o soții Ceaușescu în momentul în care au plecat din această casă în 21 decembrie 1989. Practic regăsim acolo obiectele pe care le aveau, obiectele decorative, cadourile pe care le-au primit de la diversi șefi de stat. Da, așa este. Casa este organizată, aranjată în proporție foarte mare, probabil undeva la peste 90%, așa cum au lăsat-o soții Ceaușescu. Obiectele sunt aproape toate, foarte puține obiecte au fost schimbate, restul sunt toate originale, exact cum ai spus, obiectele pe care soții Ceaușescu le foloseau. Și într-adevăr, casa este într-o stare foarte bună, a fost întreținută foarte bine și... O să vedeți, este într-adevăr, arată așa cum ar trebui, ca și cum tocmai ar fi părăsit-o soții Ceaușescu.
În timpul acestui video vor fi și câteva fotografii din casă pe care le-am inserat în acest video cu acordul vostru și vă mulțumesc pentru acest lucru. Cei care vor avea curiozitatea poate să urmărească acest video vor vedea câteva fragmente din casa în care a locuit familia Ceaușescu. Trecând de holul acela spațios pe care o să-l vedem și în fotografii, trecând de dormitorul lui Valentin Ceaușescu, intrăm într-o altă sufragerie, după care în camera în care de obicei familia Ceaușescu lua masă atunci când era în formulă completă la Casa Ceaușescu, Palatul Primăverii, cum mi se mai spunea, și am identificat și un mic salon în care familia obișnuia să-și ia micul dejun. Am observat televizorul pe care de altfel mi l-ai semnalat în momentul în care am fost și am vizitat casa. Este unicul televizor, din ce am înțeles de la tine, care a rămas în casă, un televizor color. Da, un televizor Philips Color care se află în sufrageria familiei. Este singurul care este încă expus în prezent, într-adevăr. Într-adevăr, trecând de această zonă în care obișnuiau să se strângă și să ia masa, la etaj sunt celelalte camere ale casei, dormitoarele celorlalți copii, Nicu și Zoe Ceaușescu, dormitorul de zi al Elenei Ceaușescu, dar și dormitorul matrimonial. Ce atrage atenția cel mai mult vizitatorilor în momentul în care ajung în această parte a casei? În general, din ce am observat la vizitatori, foarte mult atrage atenția aparatul celei mai mari părți a vizitatorilor, plus decorațiunile, faimoasele decorațiuni aurite, care nu sunt de fapt, bineînțeles, din aur, ci de multe ori suflate cu un aur industrial de 7 carate sau unele dintre ele decorate cu coiță de aur. Într-adevăr, sunt multe decorațiuni care au această culoare și atrag foarte mult atenția. Unii mai cred încă legendele, alții au reținut că este doar o poleială de aur, nu aur masiv, așa cum se spunea imediat după Revoluție. Da, cred că a fost una dintre cele mai intense, unul dintre cele mai intense zvonuri după Revoluție, aurul din casele în care trăia familia Ceaușescu, mai precis robinetele despre care se spunea că ar fi toate făcute din aur. Într-adevăr, găsim aceste elemente, este o casă decorată în diverse stiluri. Multe dintre elementele decorative folosite pentru construcția acestei case sunt din România, din ce știu eu, dar nu numai, au fost aduse și din alte țări. Într-adevăr, elementele decorative sunt cele mai multe realizate la fabrici românești. Avem candelabre realizate din cristal de media și mobilierul din casă a fost tot realizat la o fabrică din București, la întreprinderea de mobilier Heliade. De asemenea, perdelele sunt realizate la celebra fabrică de la Pașcani. Covoarele, cele mai multe, sunt de la fabrica de la Cisnădie. Dar există și elemente decorative care au fost aduse, în special din Italia. Avem mozaicuri foarte frumoase, veți vedea, sunt cu adevărat spectaculoase. Materialul pentru acestea a fost adus din Italia. De asemenea, câteva candelabre din sticlă de Murano și câteva covoare iraniene. Dacă ar fi să menționăm cadourile primite de la arții lideri din perioada respectivă, cu care sigur țara noastră era în relații de prietenie, familia Ceaușescu era în relații de prietenie, care mai sunt în această casă? Să luăm de la început, avem cadourile de la regina Elisabeta a Marii Britanii, cadouri de la ultimul șah al Iranului, v-am zis deja de Mobutu Sese Seko, liderul Zairului la acea vreme. De asemenea, avem un cadou de la Mihail Gorbaciov, de la Charles de Gaulle, de la regina Iuliana a Olandei, de la președintele Chinei, Mao Zedong. Cam acestea ar fi cele mai importante și cele care sunt expuse în casă în momentul de față. Pentru că tot am ajuns la liderii altor state, există
există informația potrivit căreia în 1969 Nixon ar fi fost în vizită în casa familiei Ceaușescu și ar fi fost primit în salonul organizat și decorat după modelul celor de la Palatul Versailles. Este de altfel denumit și salonul Ludovic al XIV-lea. Este adevărată această poveste? Richard Nixon a venit în casa familiei Ceaușescu? Așa avem informația că ar fi venit, ar fi fost primit în acel salon în 1969 în timpul vizitei sale în România. A fost o invitație la un ceai, a venit împreună cu soția sa. Aș vrea să le mai spun în celor care ne urmăresc în acest moment că această casă a trecut prin mai multe perioade de restaurare. Casa nu a arătat așa de la bun început. Știu că voi ați identificat 80 de încăperi, încăperi care, iată, au apărut pe parcurs. O încăpere care a apărut de-a lungul timpului a fost grădina de iarnă, o grădină decorată cu plante naturale, în care regăsim un alt mozaic foarte frumos, foarte frumos realizat. Ce s-a mai construit între timp? Care sunt dependințele care au apărut pe parcursul anilor în extensia acestei case? Din informațiile pe care am reușit să le găsim noi, ultima parte pe care o văd vizitatorii în tur, cea care cuprinde grădina de iarnă, cuprinde dressing-ul, un dressing mare pe care îl folosea întreaga familie, plus zona de spa și piscina. Acestea reprezintă o zonă pe care Nicolae Ceaușescu a extins-o la începutul anilor 70. Într-adevăr, casa a fost începută de Gheorghe Gheorghe Udeș, dar Nicolae Ceaușescu, atunci când a preluat-o, în 1965, a și extins-o și, evident, a decorat-o după dorințele sale. Bănuim că în toți anii în care a locuit acolo, Nicolae Ceaușescu a mai adus modificări casei. Acestea sunt cele mai importante despre care am reușit să aflăm informații. Apropo de dressing-ul acela despre care vorbeai, garderoba aceea, cine vrea să viziteze casa familiei Ceaușescu o să observe că acolo au fost păstrate multe dintre elementele vestimentare pe care ei le foloseau. Da, așa este. Avem acolo o parte dintre obiectele vestimentare rămase de la soții Ceaușescu. Și acolo este un moment impresionant. Sunt vizitatori, puțin cei drept, care refuză să intre pentru că le se pare destul de intim, dar sunt mulți care atunci când intră acolo își amintesc de ei, își amintesc, mulți spun, am văzut-o pe Elena Ceaușescu în această rochie. A, uite, e costumul pe care îl purta foarte frecvent Nicolae Ceaușescu. Adică e evident că sunt hainele lor pe care le-au folosit cei care au rămas în casă. Apropo de piscină, pentru că o menționai mai devreme, zona este păstrată foarte bine, este o zonă în care această familie obișnuia să-și petreacă uneori timpul liber, iar mozaicul de pe pereți, din nou, este foarte frumos aranjat de artiștii care s-au ocupat de decorarea acestei case. Ce am mai observat eu în momentul în care am intrat în casă și ne-am întâlnit, a fost că ați reușit în această perioadă să realizați un traseu astfel încât cei care doresc să viziteze casa, pentru că această casă este deschisă, acest muzeu este deschis și poate fi vizitat de oricare dintre noi, ați reușit să faceți un traseu astfel încât toată lumea să fie în siguranță. Cum se desfășoară tururile în această perioadă pentru cei care vor să vină să vadă casa Ceaușescu? Tururile se desfășoară cu o programare în prealabil, pentru că organizăm tururi doar cu ghid, iar aceste grupuri pe care le organizăm au un număr maxim de vizitatori, care nu trebuie să fie foarte mare, în momentul acesta este de 10. Am organizat turul în așa fel încât să fie cursiv, să mergem tot înainte, așa cum se cere în momentul de față, și facem tot posibilul să fie totul în regulă, să fie vizitatorii în siguranță. Purtăm măști, dezinfectăm, ne dezinfectăm la intrare, facem un triaj așa cum sunt reglementările în vigoare. Deocamdată nu am avut probleme, suntem deschiși din mai,
suntem deschiși în prezent de joi până duminică, de la ora 10 până la ora 17. Așa că vă așteptăm. Trebuie să le mai spunem celor care vor să viziteze și să cunoască o parte din istoria acestei țări, pentru că trebuie să recunoaștem acest lucru. Casa Ceaușescu reprezintă o parte din istoria noastră, o parte foarte importantă, sigur, văzută dintr-o anumită perspectivă, modul de viață al celor care erau la conducerea țării în perioada comunistă, respectiv Nicolae și Elena Ceaușescu. Trebuie să le spunem celor care vor să viziteze casa că trebuie să facă o rezervare online. Da, exact asta spuneam, că vizitele se pot face cu programare în prealabil, online sau telefonic, cum vă este mai ușor. Colegele mele de la recepție vă răspund și vă spun când sunt tururi disponibile, iar online, evident, vă dau aprobarea atunci când este cazul. De-a lungul timpului, casa a fost dotată și cu un cinematograf, cu o cramă și cu un bunker, un bunker care arată ca o sufragerie, într-adevăr o sufragerie spațioasă, în care se puteau ține și ședințe în caz de urgență. Ce se întâmplă cu aceste zone, Roxana? Pot fi vizitate? Da, aceste zone pot fi vizitate. Avem două tipuri de tur. Turul standard, care cuprinde aproape toată casa, și turul privat, care cuprinde și această zonă, zona de cinematograf, cramă, bunker, puteți vedea și camera de proiecție a cinematografului. Avem acolo un colț cu obiectele de vânătoare ale lui Nicolae Ceaușescu, de asemenea câteva tablouri onorifice, cadouri pe care le primeau, portrete de ale lor. Pentru acest tur costul este puțin mai mare, vă puteți informa pe site să vedeți, iar atunci când faceți programarea o să vă rog să cereți un tur privat, pentru că așa se numește turul care cuprinde și această zonă de subsol interesantă, zic eu. Roxana, eu îți mulțumesc tare mult pentru acest mic tur pe care l-am făcut regăsind o parte din istoria României, descoperind o parte din locurile din București, sigur, un loc pe care mă bucur că există și că îl putem vizita cu toții în această perioadă. Cred că a fost un loc tabu, un loc despre care mulți și-au dorit să afle și într-o anumită perioadă nu s-a putut realiza acest lucru. N-aveai acces nici măcar în cartierul Primăverii în perioada comunistă, dacă cumva ajungeai să te plimbi acolo, erai legitimat. Așa că în momentul acesta, având posibilitatea să vedem această casă, avem posibilitatea să descoperim o parte din istoria României și felul în care trăia o parte a societății românești din perioada comunistă. Îți mulțumesc tare mult pentru acest tur pe care ni l-ai oferit în București Povestit. București Povestit cu Adelina Tocitu.